Astăzi o să plec către Dubrovnik. Ideea e că n-a fost cel mai plăcut drum. Mă plângeam astăzi că n-am făcut mișcare. Asta mă așteaptă. Adică am ceva de băgat. Planul este următorul. O să urcăm la Dubrovnik Observation Point. Te coci și pe parte și pe alta. Adică măcar te rumenești bine pe ambele părți. Te faci ca lumea frumoasă. Și de aici se vede tot itinerariul meu pe următoarele câteva zile. Eu nu suport așa ceva. Nu suport așa aglomerație. Viața este ora 7 fără 10 și sunt deja pe fugă. Astăzi o să plec către Dubrovnik și am autobuzul de prins din Split la ora 8. Trebuie să iau prima oară 60-ul de aici, din Podstrana, să mă duc în Split și după aia din Split autobuzul mare către Dubrovnik. Și 60-ul ăsta este doar din jumătate în jumătate de oră, așa că dacă îl pierd ăsta acum, s-ar putea să pierd și autobuzul celălalt. Dar a costat vreo 20 de euro biletul de autobuz luat deja, așa că n-aș vrea să pățesc treaba asta. Ne vedem un pic mai târziu. În sfârșit ajungem în Dubrovnik. Este aproape ora 1, deci am ajuns cam cu o oră mai târziu decât ar fi trebuit să ajungem. Și sincer, drumul nu a fost chiar cel mai plăcut drum din viața mea, pentru că autobuzul a fost extraordinar de plin și lumea s-a tot fâțâit prin toate stațiile și urcau, coborau, în fine. 2 la mână fac pe mine, 3 la mână nu poți să te uiți la ceva, ți se face rău, pentru că am mers pe serpentine. Acum nu știu dacă există autostradă și între Split și Dubrovnik și autobuzul ăsta a mers, autocarul ăsta a mers efectiv pe DN. Ideea e că n-a fost cel mai plăcut drum. Acum mergem repede la un market să cumpărăm câteva chestii. După care mă duc la cazare să iau cazarea în primire și pentru că sunt destul de amorțit, am stat jumătate de zi jos, astăzi vreau să urc un pic pe deal, pe munte. Ăsta e planul, ca să pot să închei ziua așa cum trebuie. Ne vedem la cazare. Pentru că mă plângeam astăzi că n-am făcut mișcare, asta mă așteaptă cu 2 ghiozdane. Bă, fraților, și continuă. Adică am ceva de băgat. Ajung și la cazare. Am plătit 130 de euro pe 3 nopți. Am făcut roșii de cheie ca să pot să deschid. Cred că nu citisem eu bine mail-ul și zicea exact unde găsești cheia, adică sub preș. A trebuit să sun la proprietari. Bun. Intrăm, avem camera cu numărul 10. Aici avem o bucătărie comună care arată super fain. Cam tot ce vrei și tot ce trebuie. Și camera cu numărul 10 este asta. Și cam așa arată camera. Ziceam 130 de euro, o cameră single cu baie proprie. Arată bine. Aș fi preferat un pat un pic mai mare. În rest, am cam tot ce trebuie și mă bucur că am și bucătăria. Sunt fleașcă tot.
de pe drum. Dar bun, ne schimbăm, facem un duș, ne schimbăm și o să plec în explorarea orașului. Ne vedem un pic mai încolo. Gata, fra. Spălat, schimbat, cremuit, sexy motherfucker. Am câteva pete aici, dar poate le acopăr cu microfonul. Ne vedem în oraș. Planul este următorul. O să urcăm la Dubrovnik Observation Point, o să urcăm pe jos, pentru că se poate urca și cu mașina, dar eu am zis că nu o să folosesc decât transportul în comun. După ce ajungem acolo și admirăm peisajul, planul este să mergem la Bellevue Beach, care este o plajă mică, chiar să zic la 1 kilometru distanță de orașul vechi, orașul fortificat al Dubrovnikului. Cam asta e planul mare pe ziua de astăzi, mai avem jumătate de zi și vreau să mă bucur de jumătatea asta de zi, pentru că am ajuns în Dubrovnik. Vorba aia, când zici că n-ai de urcat destule trepte și n-ai urcat destule trepte și ghiși ce? Încă mai dai de trepte. Începe cu adevărat urcușul. Destul de abrupt și deja curg apele de pe mine la toate scările pe care le-am urcat până acum. Drumul ca dificultate e mediu. Aici cândva a fost ceva construit, oricum sunt stâncile astea și așa. Partea nașpa e că mi-am ales, cred că, cea mai proastă parte a zilei să urc. Pentru că e ora 3. Am început pe la 2, să zic. 1 și ceva, 2. Și e horror soarele, vreo 31 de grade afară și n-ai nici pomi care să te protejeze. Partea bună e că fiind serpentine care merg așa, te coci și pe o parte și pe alta. Adică măcar te rumenești bine pe ambele părți, te faci ca lumea, frumos. Dar sunt toate astea la o parte, priviți un pic peisajul. Fraților, mult a fost, puțin a mai rămas, adică deja se vede viewpoint-ul. Oricum am făcut o mare prostie totuși să vin la ora asta, pentru că este mult prea cald și nu ai deloc umbră și te leșină efectiv. N-a fost tocmai plăcut, vai ce bine că am dat de umbră. Deja cred că sunt cu 4-5 grade mai puțin. Da, cum ziceam, am făcut mare prostie, dar asta este, cât trăiești, înveți, nu? Asta e zicala. Hai să facem și ultimul hop, să vedem cum se vede de sus. Da, e frumos, merită. Poți să vii, e restaurant aici, să mănânci ceva, să bei ceva. Totuși, din punctul meu de vedere, dacă nu stai la restaurant sau dacă nu vii cu telecabina, panorama și priveliștea mai frumoasă e tot de pe drum, cam pe la 3 sferturi, 80% din drum până să ajungi sus la viewpoint. Aici, fiind construite multe chestii, nu e chiar cea mai faină priveliște. Adică ce am văzut pe drum venind încoa, mie personal mi s-a părut mai frumos. Am coborât înapoi cam un sfert din drum și de ce ziceam eu că totuși de aici mie mi se pare că se vede mai frumos decât de sus? Păi în primul și în primul rând, nu ai cablurile de la telecabină și toate chestiile alea care să-ți obtureze priveliștea și în al doilea rând ai o panoramă extraordinar de faină asupra întregii coaste. Și de aici se vede tot itinerariul meu pe următoarele câteva zile. De exemplu, noi astăzi o să mergem și o să notăm undeva acolo. După care mâine planul este să vizitez orașul vechi, mega renumit și faimos pentru că aici s-a turnat vestitul Game of Thrones. Iar după ce o să vizitez orașul, o să merg la o plajă în partea stângă, pentru că orice zi trebuie să o terminăm cu o plajă.
Iar poi mâine, ideea este să merg să vizitez una din insulele alea, poate chiar două din insulele alea de acolo din depărtare. Mă bucur că am urcatul ca urcatul, dar coborâtul poate chiar merită să vii cu taxiul până sus și de sus să cobori pe jos, pentru că coborând vezi toată priveliștea asta și sunt convins că de nicăieri nu se vede Dubrovnicul mai frumos de aici și nu numai Dubrovnicul, toată zona, toată aria asta. Mai, ce să mai, toată coasta Dalmației se vede. E de-a dreptul splendid, superb. Ne vedem jos, în oraș. Da, nu știu ce să zic, cu toate că eram mega încântat când văd un pic numărul de oameni de acolo de jos. Da, vedem. Nu pot să zic că mor de plăcere. Eu nu suport așa ceva. Deci nu suport așa aglomerație. Nu mă înțelegeți greșit. Plaja e de-a dreptul frumoasă, superbă, splendidă. În schimb este plină de oameni. Și acum mă gândesc serios dacă să mă duc sau nu până acolo. E ora 5 seara și încă este plin de oameni. Dacă tot am venit până aici, hai să mergem totuși. Ce naiba, mai avem de mers 200 de metri, ne împotmolim ca țiganul la mal. Are niciun sens. Hai să-i dăm. Am făcut o scurtă baie. Nu am stat foarte mult pe plajă. Vreo 30-40 de minute. Am zis de la început, nu e ceva ce să-mi placă, nu e genul meu, efectiv. Deși plaja e splendidă, cu locuri unde să sari în apă, chestii de genul ăsta. Dar nu e pentru mine. Și oricum, sincer, sunt destul de obosit. Treaz de la 6:30 dimineața. Ușor o să mă retrag către cazare. Dușul regulamentar, schimbatul și somnul de frumusețe. Pentru că mâine urmează să luăm la pas și să explorăm cu adevărat Dubrovnicul. Până atunci nu pot să vă zic decât o seară bună.